Copiii din centrele de plasament din județul Sibiu au întâmpinat primăvara cu activități noi și interesante, care i-au ajutat să-și descopere talentele. Cei mici au participat atât la ateliere florale și de ciocolată, cât și la un spectacol de teatru interactiv. Toate acestea au fost posibile prin proiectul Ajungem Mari. Echipați ca niște adevărați șefi, cu bonete și șorțuri, copiii au transformat simbolul primăverii, mărțișorul, într-un desert. Cei mici și-au creat mărțișoare din ciocolată belgiană, fină și aromată. În județul Sibiu, proiectul se derulează în prezent în 4 centre de plasament, venind în sprijinul a circa 200 de copii și implicând 100 de voluntari. Pe măsură ce proiectul se va dezvolta la nivel local, se vor alătura și alte centre acestui program. Scrie turnul sfatului. Programul educațional Ajungem Mari își propune să susțină educația copiilor din centre de plasament și medii defavorizate din 24 de județe din România.